Capetano, băi! Nu mai vede Adidas, ce uite-te, Alex. Mai Adidas, bă? Leo! Bă, Leo! Leo, tu mai ai Adidas în picioare? Ia, mă! Capestanul, bă, capestanul! Adrenală, mă! N-ai, bă, ce? Capestanul! N-ai ce, omor de ce? Eu vezi. Iar pe Bă, dar trage capitanul? Sigur? Îl trage de tangul. Am văzut ce se trage, mă? Ce, mă? Ai văzut, mă, cât de spate capetanul în toate necazurile? Hai că te... Bă, trebuie să-l dezleg... Îl oprești și mai mă, adică n-are capetan. Ce vorbești, mă? Hai, mă. Capetanul? Nu mă faci, nu. Hai că te vede capetan. Așa? Hai. Nu trage, nu? Așa, bă! Hai, mă, te capetăm, mă! Stai, bă, că bă! Pune-ți, mă, de cu și cărțile astea. Ia tu acum primul? Da. Primul? Da. Păi, pe toți? Nu la tine. Nu la mine? Leo! Da, bă. Bă, mai merge pe caracol. Bă! Bă! Unde stai, mă, că nu merge? Hai, bă, mere, urcă și apa în el, bă! Ce așa? Bă, mă, de ce-o faci? A pus sticla asta aici. Bagă-te col! Dreapta! Gata, mă. Să vezi acum pe al meu. Ia, bă, ca să... Hai, capetam un nefi. Hai, pui și așa pe al meu. Lasă-mă așa că vreau să râd iar. Mamă, ce e, mă, ăsta. Stai de să filmezi. Mai mergem pe caracă, nu? Aia, mai mergi în cur. Păi, cu ce vrei, mă?
Unde e Andrei la căcea că nu-l noroște, mă?